să avem o expoziție itinerantă, o expoziție care până în prezent a fost la București, la Acuarela, la Galerie de Artă, apoi la Alba Iulia. După Alba Iulia am avut o expoziție la Castelul Cartacuzino la Bran, iar acum, în sfârșit, la Mediaș, urmând ca de aici, de la muzeu, să expunem într-un tur, turul Pietrarilor, o să fie o expoziție permanentă, probabil. Ce mai avem anul ăsta? Mai avem o expoziție la Istanbul, în cadrul unui târg de ceramică, deocată suntem singura societate din România invitată să participe la acest târg. Urmează Muzeul Astra și apoi Muzeul de Etnografie din Iași. Am adus cu noi în această seară și câteva matrițe, precum și pământ folosit la presare manuală, iar un coleg de-a meu o să prezinte pentru cei interesați, o să dezvăluie acest meșteșug, efectiv cum se face o cahlă presată manuală. În acest an o să mai faceți cursuri de specializare pentru hornari sau pentru cei care vor să deprindă acest meșteșug al, eu știu, făcutul sobelor de teracotă? Da, în colaborare cu societatea ASFOC, Asociația Profesionistă a Hornarilor, o să mai avem un curs pentru sobar profesioniști, probabil undeva prin luna august, la sediul societății noastre. Cât de greu vă găsiți oameni interesați să lucreze pentru dumneavoastră? Dacă vreți să faceți recrutări, mă refer la lucrurile astea mai sensibile, că e artă până la urmă. Ca majoritatea societăților din Mediaș, foarte greu, deoarece forța de muncă la Mediaș este în continuă scădere, dar am găsit oameni pasionați, pentru că fără pasiune nu o să reușești niciodată în această meserie. Încă găsim, deci încă nu avem probleme deosebite. Mai pregătiți și alte evenimente dedicate centenarului, în afară de cele menționate înainte? Încercăm, în colaborare cu Primăria și Muzeul Media, să avem o expoziție dedicată centenarului. Probabil undeva la sfârșitul anului o să fie. Pentru că am văzut pe pagina de Instagram și Facebook, se lucrează. Se lucrează, da, într-adevăr se lucrează, dar fiind, avem un singur artist, domnișoara Costescu Iulia, care lucrează la această expoziție și durează foarte, foarte mult.